Salutare, bun venit la un nou episod și un nou proiect. Astăzi ne-am propus să începem un proiect legat de Coleos și vom merge către Corda Campers cu Ubi și cu iubi. Suntem pe drum și curând vom ajunge la curând vom începe un nou proiect. Sunt curioasă până și eu să aflu ce va ieși. Astăzi vom face prima parte, ajutați de către un prieten de-al nostru, Darius. De la Corda. Ei fac o grămadă de lucrări la campere, reparații, multe, nu știu, ei fac în general service complet legat de campere. Bine, al nostru nu este camper, dar asta nu îl împiedică să ne ajute. Da, și mai ales că are și cunoștințe ceva mai vaste de ce am vrea noi să facem și cred că e cel mai potrivit să ne ajute. Un nervos în spate. Până nici eu nu știu ce proiect avem de gând sau are Ubi de gând să facă. Să fie surpriză. Inițial este vorba de ceva mai mult spațiu. O să vedem. Nu că n-am avea destul, nu? Câteodată parcă nici SUV-ul nu e prea încăpător, zic eu. Așa că avem nevoie de spațiu. Să vedem despre ce e vorba. Curând. Ne vedem acolo. Și am ajuns și la Corda. Așa lucrează băieții aici. Am aici de toate. Da. Și urmează proiectul. O să trag și coleosul. Mi-a zis chiar aici în față. Să vedem cum o să facem. Aici băieții au de toate. Și să-l aștept să vină cu sculele, deși am și eu sculele mele. Ubi deja descarcă. Nu descarcă, mi-e și teamă să mă apuc dă-te la o parte. Ceva de aici. Țin. Așa arată Colosul în splendoarea lui ca și spațiu. Gol, fără niciun fel de echipament. Mă uit și eu acum cât de înalt e. Bună! În ce astea vrei să le dai jos? Da, astea. Și după aia alea din spate, că acolo vreau să vină un cadru de ăsta de lemn. Adică să rămână roata de rezervă cu acces, să pot să am acces la ea. Se deschide sau? Da, până sus fără probleme. Că... Și astea, vezi, eu am toate fiarele pe aici, inclusiv asta. Asta o să dispară de aici și la fel și alea de acolo. Astea cu aia. Șuruburile, ca să vin cu un lemn, un cadru de lemn, da. Și acum urmă să te întreb dacă pot să folosesc și eu din lemnele care sunt depozitate în colț acolo. Sunt niște europaleți, ca să nu mai stau să cumpăr. Da, știi? Că trebuie să fac din blăni niște sertare, niște chestii, știi, să am acces ușor la roata de rezervă. A? Avem niște baghete negre pe aici. No, și mai bun. Colosul o să fie pregătit pentru un nou proiect. Asta este splendoarea lui. Priviți cât de încăpător este. Iar acum o să fie și mai încăpător. Avem pe aici. Avem. Asta e roata de rezervă, nou-nouță. Care nu am folosit-o niciodată. Așa.
Și de aici, Ăsta Ce vine? e subwooferul. așa, și ce vine acolo? Aici? Da. Păi ca să pot să scot roata de rezervă, o să îmi lase un spațiu așa. Și aici o să vin cu cadrul de lemn frumos, ca să pot să scot și roata. Ia astea. Iar sculele toate o să le avem depozitate. Aici e un de-ăsta de frână de mână. Și astea sunt spații de depozitare. Da, cred că pe ăsta nu o să pot să-mi trag afară de aici. E prin jos în șurubul. Da, în frâna de mână. De fapt în frâna electrică și nu o să pot să-l dau afară de aici. Ăsta la fel. Uite, ăsta are un clips aici. Ăsta îmi că se poate scoate. Și ăsta neamțuce și a pus pe aici de ăsta de... Da. Era frică că aș putea să fac scheletul de lemn la nivelul ăsta, ca să-mi las spațiu pentru roată și de aici să dispară tot. Da. Hai să dăm alea jos și Hai să vedem alea, da. Și atunci aici o să am așa un placaj de jur împrejurul ramei astea. Și toată lucrarea se va face la Corda Campers și o să se ocupe el de tot. Iar aici o să fie batant, bănuiesc. Proiectul o să-l vedem după aia când o să-l compună. Iar aici aveți și service de caravane, autocaravane, tot ce ține de autorulote. Zic bine, nu? Da, da. Da. Și eventual și mecanică ușoară, gen schimb de ulei, filtre, astea le faceți, nu? Service Truma, service AC, service Webasto. Pe astea era aproape să le uit, dar le faci și pe astea. Da, și o să desfacem bancheta, se vede că a stat ceva vreme. Deja are urme la cum a stat bancheta pliată, aproape de când o avem noi mașina, în permanență a fost pliată și au rămas urmele. Și asta se și vede. Aș fi chinuit mult pielea asta, că deja au rămas semne peste de la încărcare și de-aia m-am gândit să o dau jos. Pentru că pentru mine utilitatea e mult mai bună atunci când am spațiul ăsta jos. Și m-am gândit să o protejez. Ce cred că fac cu ea? Fac o canapea acasă. Îi pun un cadru de lemn și mă așez pe ea acasă. Decât să mai cumpăr canapea care e foarte scumpă, mai bine o fac din lemn. Da, da, da. Nu, dar e păcat să o presez cu toate... În timp preia forma aia. Exact, exact. Că buretele ăla nu o să stea tot mereu așa. Acum eu sper să-și revină, da. Așa că cei care o folosiți overlanding, mai bine puneți un cadru de lemn, pentru că pielea e piele. Spațiul cam ăsta o să fie. Depozitare, frigiderul o să-l trag probabil așa în spate, iar aici o să vină probabil cea de curent. Nu știu sigur, să văd cum fac. Cam asta e proiectul, dragilor. Și cam ce am eu în minte, așa. Iar aici cred că o să fie o piesă completă, ca să pot să o și ridic și să pot să accesez roata de rezervă în cazul în care va fi nevoie. Iar locurile astea de pe lângă, care le are deja și buzunărașele astea și așa, astea cred că or să rămână așa intacte. Nu le mai scot pentru că nu o să stea greutate chiar pe tot ansamblul ăsta. Și să vedem și proiectul care o să-l facă. Cu siguranță o să iasă ceva foarte bun. Asta e subwooferul. Aici mai avem praf, mizerie.
Da. Aici, dacă ai nevoie de cricket, cum e, cheie mare, nu? Nu, e 16. 16, nu era 18? 19? Da, ăla e releul de frână sau nu știu ce e ăla acolo. Imediat după cheia asta. Da. Este un calculator aici, nu ce văd eu. Da, o să-l acoperim frumos așa cu o placă pe care să o putem accesa de la jumate. Nu? Venim cu placă întreagă, așa, frumos, să putem să o accesăm. Exact cum e aia originală, doar că mai mare un pic ca să vină pe bordura de sus. Și să poți să o agăți la fel cum era originala de sus de aici, cu ceva. Să pot să am acces la roata de rezervă, nu? Rezervă și depozitare. Și depozitare, da, că o să mai fie loc de vreo 2 palme lejer. Așa, ce vreau eu să vă arăt este că dacă vreți să scoateți bancheta din spate, aici există un sistem. Ăsta este de la spătar, care are un cui și care se reglează pe poziții. Bun, sus pe banchetă, aici, imediat o să vă arăt la una care am desfăcut-o eu, aici este un întreg sistem de cabluri, imediat vă arăt, care nu pot fi scoase, pentru că ar trebui să treacă prin toată carcasa asta și prin burete, astfel încât nu o să puteți să-l scoateți. Noi deși ne-am chinuit, dar e mai greu de scos așa. Cel mai bine jos, imediat am să vă arăt, există o casetă care practic imediat vă arăt, care practic această casetă, așa arată ea. Imediat. În fine, așa arată nodurile astea. Se declipsează automat și practic rămâne șezutul și spătarul cu al său sistem de cablu. Deci mai ușor e să declipsezi jos și să rămână sistemul jos decât să te apuci să scoți întreg cablu prin bancheta spate. Așa se scoate. Aici sunt niște apături, fiecare are câte un șurub sau 2 la poziția de șezut aici. Și odată scos, cel mai greu e de scos spătarul. Spătarul e cel mai greu de scos, dar dacă vezi sistemul așa pe ansamblu, nu te mai chinui a doua oară, scoți direct din cupla asta rapidă. Și practic rămâne, imediat am să vă arăt cum rămâne. Rămâne spătarul așa, cu al său cablu, da? Așa rămâne cablu, da? Fără să-l mai scoți de sus. La fel și în cealaltă parte, da? Și astea de jos, de la șezut, capacele de protecție. Eu am scos și partea de mijloc, inclusiv capacul. Așa. Și șezuturile, bineînțeles. Unul acolo și încă unul. Așa arată ele. Imediat și celălalt. E aici. O, așa. Cam așa arată. Și acum o să le iau, să le duc acasă, pentru că și cu ele o să intenționez un proiect curând. Și acum, în momentul de față, este eliberată complet și urmează proiectul pe care vreau să-l fac.
Aici deja o să avem măsuțele funcționale, că până acum nu le-am avut deloc funcționale, adică nu le-am folosit niciodată, dar acum o să avem cum să le folosim și mai mult spațiu de depozitare. Așadar, început de proiect și o să urmeze probabil și a doua parte cu DIY, pat în interior, spații de depozitare, glisiere pentru frigider, pentru generatorul de curent și așa mai departe. Cortul de deasupra, vara până noiembrie târziu o să tot dormim în cort. Așa. Aici o să închid. Aici la fel.